Suntem aici cu galeria nebună, ultra și nebun de la voluntari. Golazo Vlog 3 a început. Mai avem puțin, ajungem la teren. Da, mergem aici în... Am coborât din taxiul, pentru că, uitați, e acolo. După lupte greco-romane am ajuns și noi la stadion. Se vede așa ca un stadion mare. Da, am ajuns la porți. Așteptăm să scanăm biletele aici, Nico. Alex. Și... Și că trecem la vamă. Hamburger. Hamburger. Auzi, șeful, mănânci singur ăla? Suntem aici pe Ghencea, este pauză la meciul dintre FCSB și Norgeland. Un meci destul de slab, aș spune. Ne-am luat ghiozdanul să plecăm, pentru că echipa nu joacă nimic. Ha, se vede și acolo și acolo. Este 0-0 la pauză. Avem dorință, nu avem talent. S-a rezolvat, nu se poate. Și așteptăm să vedem repriza a doua cu mai multe goluri. Pe preluări, pe preluări jalnic, pe preluări jalnic. Avem niște pase de astea inclusive care îmi pătăm de pe cima lor. Pe axul central, nu? Pe preluări mai ales în față. Ce bunic? Atacantul nostru, că nu vreau să-i dau nume. Atacantul nostru și fundașul stânga. Roger este atacat. Mă atacă. Alex, dă-i cartonaș galben, nu Alex? Uite, lumea pleacă după stadion, nu mai. Aici cu jumate din galeria FCSB-ului. Hoții. Avem aici un fan înfocat. Da, arbitrajul de fapt a fost sub orice critică. Faptul că n-avem VAR încă din preliminariile cupelor europene este groaznic tare de tot. Este un nivel sub nivelul mării, dacă s-ar putea spune. Arbitrul a pierdut complet jocul, nu a arbitrat deloc la nivel european, în niciun caz. Deci arbitrul Miloș Boscovic are și nume de așa natură, ar trebui să arbitreze doar în Liga 4 la Țăndării. Da, 0-0, băieții a jucat bine, au dat și ei, am luat și noi. Și cam ăsta a fost vlogul, Golazo Vlog 3. Am făcut vlog și din tribună și o să mai urmeze, nu o să facem doar de pe teren. Dar vă mai așteptăm și urmează episodul și mai șmecheră.